Pentru acest exemplu, am un clip în care mă prefac că fac câteva mișcări de glisare. Ideea este simplă. La prima atingere va apărea caruselul. Când glisez, caruselul se va roti, iar la final va dispărea. Pentru asta voi pregăti câteva puncte de referințe în locurile importante. Primul marker îl pun în momentul în care vreau să apară efectul. Am grijă să pun punctul pe timeline, nu pe clip, astfel nu îl voi vedea mai târziu în pagina Fusion. Apoi adaug câte un marker pentru fiecare glisare, iar la final mai adaug un marker acolo unde vreau să dispară caruselul. Acest pas durează doar câteva secunde, dar mă va ajuta enorm mai târziu când voi sincroniza animațiile. Am pregătit și câteva imagini cu 6 mașini pe care le voi folosi în acest carusel și le voi adăuga pe fiecare una peste alta. După ce am terminat, selectez toate imaginile plus clipul și creez un New Fusion Clip. Cu el selectat, merg în pagina Fusion. Aici văd toate imaginile și clipul. Voi șterge fundalul și toate aceste noduri pentru că nu am nevoie de ele. Iau clipul care este Media In 1 și îl pun în partea de jos, apoi îl conectez de Media Out. Apăs tasta 2 pentru a-l vedea în fereastra de sus. Acum, pentru a construi caruselul, am nevoie de un spațiu 3D. Așa că voi adăuga un Image Plane 3D, un Transform 3D și un Mesh 3D. După care voi mai adăuga un Render 3D. Setez Pivot Z la -1, atât în nodul Transform 3D cât și în nodul Mesh 3D. Astfel mut punctul de rotație în spatele imaginilor, iar acesta se vor roti în jurul unui centru comun, nu în jurul propriului centru. Practic, aceasta este setarea care face posibil efectul de carusel 3D. Voi apăsa tasta 1 pentru a vedea nodul Mesh 3D în prima fereastră. Acum selectez cele două noduri Image Plane și Transform, le copiez și dau Paste în zona liberă. Apoi le conectez la structură și fac același lucru și pentru celelalte imagini. Acum văd doar prima imagine, cum este și normal. Pentru a le vedea pe toate, le voi poziționa într-un cerc. Fiecare imagine trebuie să ocupe un loc în acest cerc. Cum am 6 imagini, împart cercul de 360 de grade la 6. Rezultatul este bineînțeles 60. Asta înseamnă că fiecare imagine trebuie rotită cu 60 de grade față de cea precedentă. Prima imagine rămâne la 0. Pentru a doua, merg la nodul Transform și de la rotație schimb valoarea axei Y la 60, a treia la 120, a patra la 180, a cincea la 240, iar ultima imagine la 300 de grade. După ce introduc aceste valori, imaginile formează instantaneu un cerc perfect și pot vedea forma caruselului. Pentru un aspect mai plăcut, adaug o mască rectangle și o conectez de prima imagine. Setez înălțimea și lățimea la 1 și crez valoarea Corner Radius pentru a obține colțuri rotunjite. Apoi voi conecta nodul rectangle de restul imaginilor și așa toate imaginile vor avea colțuri rotunjite. În momentul de față, dacă aș rula clipul, văd că nu am conectat caruselul la clipul meu. Pentru a rezolva acest lucru, voi adăuga un nod tracker și îl voi conecta la Media In 1, adică de clipul principal. Apoi apăs tasta 2 pentru a afișa nodul tracker în a doua fereastră, voi alege un punct de referință și voi plasa trackerul deasupra cadranului ceasului, care are un contrast bun, și voi apăsa pe acest buton pentru a realiza tracking-ul, astfel încât caruselul să urmărească perfect imaginea ceasului pe tot parcursul clipului. Acum voi conecta nodul Render 3D la nodul Tracker și nodul Tracker îl voi conecta la Media In, care va crea acest nod Merge. Cu nodul Tracker selectat, merg în tabul Operation și schimb modul de lucru pe Match Move. Această opțiune folosește informațiile obținute în urma tracking-ului pentru a poziționa corect caruselul în funcție de mișcarea obiectului urmărit. Mai jos la Merge, aleg Foreground Only. Astfel, trackerul va aplica doar transformările de poziție asupra caruselului, fără să afecteze imaginea de fundal. Acum nu văd mare lucru deoarece imaginile din carusel sunt prea mari.
așa că merg la nodul Merge și reduc puțin mărimea caruselului și îl poziționez exact unde îmi convine. Înainte să trec la animație, vreau să-i ofer un aspect puțin mai interesant. Pentru asta voi adăuga un efect subtil de glow. Selectez nodul Render 3D, apăs Shift plus Space și caut glow. Avantajul este că efectul se aplică întregului carusel, nu fiecărei imagini în parte. Ajustez intensitatea și dimensiunea glow-ului până când obțin un aspect care îmi place. Nu exagerez cu valorile, vreau doar să adaug puțină lumină și să creez impresia unei interfețe holografice. Acum vreau ca imaginile din carusel să fie puțin mai transparente, pentru a se integra mai bine în scenă și pentru a obține un aspect mai apropiat de o hologramă. Pentru asta, selectez nodul Image Plane 3D, merg la tabul Material și reduc ușor opacitatea. Nu o scad foarte mult, vreau ca imaginile să rămână suficient de vizibile, dar în același timp să se îmbine mai natural cu fundalul. Șterg celelalte noduri Image Plane și le înlocuiesc cu noul nod. După ce sunt mulțumit de rezultat, pot trece la partea cea mai importantă, animația propriu-zisă a caruselului. Selectez nodul Merge 3D, deschid Spline, apăs Zoom to Fit și acum pot vedea toate punctele pe care le-am setat mai devreme în pagina Edit. Acestea îmi vor servi drept puncte de referințe pentru animație și mă vor ajuta să sincronizez rotația caruselului cu gesturile pe care le fac în clip. În felul acesta nu trebuie să ghicesc unde încep fiecare mișcare, deoarece am deja repere clare pe care mă pot baza atunci când creez animația. Merg la punctul în care fac prima mișcare cu degetul și pun un keyframe pe axa Y de la rotație. Înaintez 10 cadre și măresc valoarea lui Y, trăgând rotița spre dreapta. În acest fel, caruselul se va roti exact în momentul în care fac gestul de mișcare. Repet același proces și pentru următorul punct pe care l-am adăugat mai devreme, astfel încât mișcarea degetului să declanșeze o nouă rotație a caruselului. Selectez toate punctele și apăs tasta S. Acum vreau să animez apariția și dispariția caruselului. Vreau ca efectul să apară atunci când ating ceasul. Merg la poziția finală a caruselului, adaug keyframe-uri pentru poziție, rotație și dimensiune. Apoi mă întorc la punctul unde apăs pe ceas, rotez caruselul cu aproximativ 180 de grade, îl micșorez și îl poziționez deasupra ceasului. Merg la Spline, selectez punctele de intrare, apăs tasta S, apoi tasta T și modific valoarea de intrare la 85. În felul acesta, animația pornește rapid și încetinește treptat pe măsură ce ajunge în poziția finală. Rezultatul este o animație în care caruselul pare să iasă din ceas și se desfășoară în spațiu tridimensional. Acum mai trebuie să animez dispariția caruselului. Selectez nodul Merge 3D, merg la punctul în care apăs pe ecran, pun câte un keyframe la dimensiune și poziție, înaintez 10 cadre, poziționez caruselul deasupra ceasului și îi reduc dimensiunea la 0. Deschid Spline, apăs Zoom to Fit, selectez punctele de ieșire, apăs tasta S, iar la Ease Out măresc valoarea la 85.